Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla. Iată-ne din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada cuprinsă între 20 și 26 octombrie. Așa că toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este o lectură totuși generală, vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Balanță. Zise toate acestea, haideți să vedem care este situația importantă pentru voi, dragilor, din Balanță în această perioadă cuprinsă între 20 și 26 octombrie. Ce este important de știut? Să vedem. Dragilor, important de știut pentru voi poate să fie legat de ceva legat de o instituție a statului, indiferent despre ce este vorba, nu știu, poate un mesaj venit prin intermediul internetului sau pur și simplu cumva aș zice că ceva se finalizează, ceva se va scurta, că e timp, că e o situație în sine care brusc se încheie în această săptămână. Este totuși interesant că și asta se va întâmpla ceva într-un interval foarte scurt de timp, foarte rapid. Orică e vorba de un obiectiv, orică e vorba de ceva legat de viitorul vostru. Dar are legătură ori cu birocrația, cu niște documente, ori cu vreo instituție publică, ori poate să fie și o programare. O programare pentru o anumită operație pentru unii dintre voi, la care voi, adică în sfârșit, cumva, așteptarea poate se termină și eu asta intuiesc, că e vorba de o programare pentru unii dintre voi, pe care voi ați așteptat-o de prea multă vreme și la care voi de multe ori poate v-ați fi dorit să se întâmple odată ca să oarecum să scăpați într-un fel sau altul. Dar dacă nu vorbim de partea asta a sănătății, putem vorbi de ceva care brusc se finalizează, brusc se termină. Nu știu, aș mai vrea să mai spun un lucru, și anume faptul că voi oricum în această lună octombrie, cel puțin din punct de vedere astrologic, ar trebui să vă focusați mai mult pe acele proiecte unde într-adevăr se văd rezultate și nu pe acele proiecte în care decât impresia contează. Așa că eu, din câte văd aici, obiectivul vostru cumva, pe care voi îl aveți, sau unul din obiectivele pe care voi le aveți, ajunge cumva la finalul său. Nu știu, probabil că
Voi oricum și în perioada asta al octombrie e posibil să fiți un pic, să vă simțiți un pic mai epuizați și din punct de vedere al sănătății. Dar clar este legat de o instituție înaltă, mare, da? Din punctul ăsta de vedere. Pentru alții această instituție poate simboliza și acea nevoie de singurătate, în care pur și simplu aveți nevoie pentru a vă atinge poate un obiectiv să stați o perioadă, cel puțin în această săptămână, să fiți un pic mai însingurați așa, pentru că vreți să terminați cu ceva, cu un anumit aspect din viața voastră, cu o anumită situație. Poate să fie și acest lucru. Haideți să mergem mai departe și să vedem totuși ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din balanță în perioada 20-26 octombrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental? Pe plan profesional se pare că sunteți, cel puțin la începutul săptămânii, sunteți destul de necăjiți și destul de blocați. E posibil, într-adevăr, ca această secere de aici, din Lenormand, să ne vorbească și de o demitere. Terminarea poate unui contract și faptul că primiți o înștiințare din punctul ăsta de vedere. De ce spun acest lucru? Pentru că avem un 8 de spade, un 10 de cupe, este adevărat, care să zicem că mai îmblânzește un pic situația, dar avem și un 5 de monede. Dragii mei, pe partea muncii, există o situație în care voi încercați să căutați o ieșire. Nu prea dați dovadă de foarte multă claritate, cel puțin în gândire. Aveți senzația că sunteți blocați, aveți senzația că nu se mai poate face nimic, lucru total eronat. Este adevărat, pe parte profesională, acest 8 de spade vine și îți spune ori suporți situația în care te afli, ori pur și simplu schimbă ceva. Dar nu rămâne blocată. Avem un 10 de cupe care ne vorbește de un sprijin care vine din partea familiei, probabil. Faptul că este, cum să spun eu, oamenii care au încredere în ceea ce știi tu să faci. Chiar dacă, cum am mai spus, acest 5 de monede cumva îmi confirmă pierderea unui loc de muncă sau să fii pe punctul de a-l pierde. Dar ai un sprijin, ai pe cineva drag care te susține și care spune nu trebuie să rămâi blocat. Nu trebuie să rămâi blocată, trebuie să mergi înainte. Pentru că aceste provocări care vin de-a lungul vieții, se poate întâmpla oricui. Nu? Acest gen de evenimente, asta trebuie să ne facă să mergem înainte și să nu ne lăsăm, pentru că odată ce renunți să te mai lupți, deja bătălia e pierdută. Așa că, chiar dacă avem acest 5 de monede care, în mod special, ne vorbește de pierderea unui job sau de faptul că nu câștigi suficient sau de faptul că chiar dacă sunt persoane care ar putea să te susțină, care ar putea să te ajute, tu oarecum te simți abandonat. Și haideți să mai punem o carte ca să nu vă las chiar așa. Nu, se pare că cumva lucrurile merg din ce în ce mai complicat, dragii mei, cu acest 9 de bâte. Nu pot să vă mint, nu pot să vă spun ceea ce cărțile nu îmi arată, pentru că aș fi ipocrită și mie nu-mi place să fiu ipocrită, tampoc nu-mi plac oamenii ipocriți. Deci,
Vei încerca o perioadă de timp, cel puțin cu energiile care sunt aici, vei încerca o perioadă de timp să te ocupi de tot și de toate. Vei încerca o perioadă de timp să depui mult mai mult efort. Că nu va fi ușor să obții de muncă, poate că nu va fi ușor. Dar asta nu înseamnă că trebuie să renunți. Dar nu trebuie să te lași, pentru că totuși acest 9 de bâte, nu știu, există aici un orgoliu, cred. Ori că ați avut încredere în anumite persoane apropiate vouă și care simțiți că nu o să fie lângă voi, sau pur și simplu din orgoliul vostru nu apelați la acele persoane care ar putea să vă ajute în situația pe care voi o traversați. Acum, eu trebuie să vă mai spun un lucru. Tarotul nu vă obligă la absolut nimic. Prezintă energiile așa cum vin ele. Dar dacă voi, de exemplu, schimbați ceva, dau un exemplu aici, poate există cineva care ar putea să vă ajute. Dar dacă voi din orgoliu nu cereți ajutor, atunci lucrurile vor fi acestea. Dacă, în schimb, există această oportunitate de a cere sprijinul cuiva, poate din familia voastră sau unor persoane cu care voi ați, colegi de muncă, șefi, nu știu, cineva cu care voi aveți o legătură profesională. Și poate dacă cereți ajutorul, lucrurile astea se pot schimba. Energiile se pot schimba. De asta spun, depinde foarte mult de cum acționați voi, cum gândiți voi și ce măsuri luați. Iar energiile se pot schimba. Trebuie să vă spun că, din câte văd eu aici totuși, poate fi vorba de șansa. Eu v-aș sugera, dacă în cazul în care există într-adevăr o încăpățânare a voastră, un orgoliu vostru de a nu apela la cineva din familie, la cineva cu care voi ați conlucrat, ați avut o relație profesională, chiar v-aș îndemna să o faceți. De ce? Pentru că este cineva care are încredere în tine și care te poate ajuta să-ți găsești un job destul de satisfăcător. Asta îmi transmit mie cărțile. Mergem mai departe. Asta nu înseamnă că nu vei duce la liman. Nu vei scoate la liman pe partea asta, ci o vei scoate. Dar vei depune foarte mult efort. Adică va trebui să te lupți oarecum și cu morile de vânt. Și tocmai aici era cât pace să-mi plece ideea. Tocmai aici vreau să vă spun, dragilor din Balanț, că mai ales pentru cei care deja ați ascultat lectura generală așa pentru octombrie, voi în această lună octombrie, tocmai de aceea vi se spune, nu impresia contează. Contează de fapt practica, rezultatul palpabil contează. Pentru că e posibil ca voi de focul de a nu părea că sunteți neajutorați, poate, sau de a nu părea, uite-l și pe săracul ăsta, săraca asta care a rămas fără job, da? Adică din cauza unei impresii să nu apelați la ceva practic care poate să vă ajute. Asta este ideea în această lună octombrie. Să nu mai faceți, să vă axați foarte mult pe rezultatul practic al lucrurilor, mai ales pe partea asta a muncii. Mergem mai departe, haideți să vedem pe partea banilor. Eu te puneam invers. Pe partea banilor există posibilitatea unui sprijin financiar în această săptămână. Eu aș zice că există oarecum un ușor echilibru între bănuții care intră, ăia care se cheltuie și apare aici o șansă foarte bună de
a câștigat niște bani. A încasat niște bani, dar cumva, cum să spun eu, într-un mod foarte întâmplător, nu știu cum să vă zic eu, într-un mod la care v-ați fi așteptat mai puțin la această sumă de bani. Nu este întâmplător această sumă de bani și este legată de ceva ce voi ați făcut în trecutul vostru. Are cumva un iz karmic. De ce? Pentru că ori se întorc niște bănuți pe care voi, nu știu, poate ați ajutat pe cineva la un moment dat și banii aia se întorc la voi, sau pur și simplu, așa lucrează universul. E posibil să primești niște bănuți, dar nu neapărat din noroc, ci în urma muncii tale. Vine un ajutor, vine un sprijin, dar care are foarte mare legătură ori cu ce ați făcut voi într-un trecut, ori pur și simplu cu activitatea pe care voi ați depus. Bun, mergem mai departe. Pe plan sentimental. Pe plan sentimental, pentru cei care sunteți deja într-o relație, avem zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Dragilor, lucrurile se vor desfășura, ca să zic așa, foarte rapid. Mai ales pentru cei care stați oarecum la distanță, nu sunteți. Sunt mulți dintre noi care, noi femeile stăm pe acasă, bărbații sunt plecați sau invers, sau suntem oricum, apare această distanță geografică. Acest 8 de bâte mie îmi vorbește de situația în care, dacă ai ceva de rezolvat vis-a-vis de perechea voastră, depinde foarte mult de tine și de cum vei acționa tu. Cumva trebuie să vă puneți, și vă puneți, se pare, în mișcare. Sunteți foarte energici și eu aș spune că comunicarea este una mult mai rapidă, mai ales pentru cei care se vă aflați la distanță. E posibil să se preconizeze și o călătorie, chiar poate cu avionul. O călătorie către cineva drag, posibil ca perechea voastră să aibă legătură cu zodiile de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Dacă nu, e un bun moment pentru voi de a ieși cu perechea voastră, de a vă bucura de viață alături, poate, uite, de copilași, sau pur și simplu de a încerca lucruri noi în pereche. Da? Avem aici nebunul de a face lucruri noi pe care poate nu le-ați mai experimentat până acum și în felul ăsta să aduceți așa un suflu nou relației voastre. E într-adevăr, ce văd eu aici, preconizată, cum am mai spus, ori o călătorie și e posibil chiar voi să primiți poate o mică surpriză și nu mă miră, pentru că știu că până pe 23, hai să zicem pe 22, încă suntem în zodia Balanței și probabil că mulți dintre voi își vor celebra în aceste zile care mai rămân, 20 până pe 22, își vor celebra poate zilele de naștere și un cadou care poate să fie poate chiar vizita celui drag sau pur și simplu un cadou care vă va bucura și va aduce așa un suflu nou relației. Pentru cei care sunteți singurei, dragii mei dragi, pentru cei care sunteți singurei, se pare că mulți dintre voi, nu știu, ori că veți începe o aventură cu cineva la locul de muncă, veți fi așa pe o pasă de-asta de totul sau nimic, sau nu știu, e ca și cum parcă nu v-ar interesa foarte tare. Se face totul în umbră. Se face totul ascuns, la întunecimea nopții. Nu știu dacă zodia Pești vă spune ceva, zodia Capricorn, dar sunt lucruri ascunse.
la voi. Sunt lucruri ascunse și eu aș zice că sunteți implicați nu numai într-o, n-aș putea să le zic relație, în aventuri mai degrabă, pentru că de-aia sunteți, apare această titulatură de celibat, da? Care nu are o relație fixă, nu are o relație stabilă. Și atunci vorbim de două aventuri, sunteți un pic indeciși vis-a-vis de două aventuri pe care voi posibil să le aveți. Și la un moment dat e posibil ca din două variante să nu rămâneți cu niciuna pentru că vine a treia. Știu că pare ușor de greu de crezut, dar există șansa să apară un personaj nou, poate chiar la locul de muncă, să apară un personaj nou, personaj nou care să vă ajute, să zicem așa, să vă decideți. Pentru că e o stare de indecizie aici, în care voi încercați oarecum să vedeți, dom'le, ce caut de fapt? Ce caut eu de fapt? E adevărat că sunteți totuși, trebuie să aveți mare grijă pentru că bârfele vor începe să circule și lucrul ăsta vă poate crea probleme, mai ales dacă nu există nici implicare emoțională, cel puțin poate, nu știu, de la partea opusă, da? Să fiți atrași de anumite energii, dar mai mult sexual, mai mult pasional și nici de cum sufletește, emoțional, sentimental. Da? Dar lucrul ăsta se pare că vă va da peste cap apariția unei energii noi în această săptămână. Haideți să vedem acum ce mesaj important am pentru voi, dragilor, din partea constelațiilor. Care este mesajul important pentru dragii mei din Balanță în această săptămână 20-26 octombrie? Și avem constelația Berbecului, care ne spune în felul următor: noi începuturi. Noile începuturi înseamnă schimbări. Îți arată care ar putea într-adevăr să-ți aducă mici, cum să spun eu, o mică nesiguranță. Învață să te adaptezi schimbării și menține-te flexibil în atitudine, da? Menține o atitudine destul de flexibilă și asta te va îndemna să încerci încet lucruri noi. Sunt noi capitole care vin în viața ta. Este de fapt un îndemn de a nu te opune schimbării. Este ceva care la modul general, și nu neapărat și la voi, trăim o perioadă și în perioada următoare în care va trebui să ne adaptăm schimbărilor, poate de multe ori schimbărilor bruște, dar așa cum spune și acest mesaj, a fi, cum să spun eu, a avea această ușoară nesiguranță este perfect normal. Pentru că în momentul în care apare ceva nou, că e vorba de o energie nouă, că e vorba de o situație nouă, că indiferent ce implică noi începuturi, este perfect uman și omenesc, da, să simțim o ușoară nesiguranță, dar asta nu trebuie să ne împiedice și în așa fel încât să încercăm să ne adaptăm, da? Să avem această atitudine sau să aveți această atitudine flexibilă, să ne adaptăm din mers, da? Și să fim dornici să încercăm și aceste lucruri noi care pot veni în viața voastră. Bun, dragilor, eu cam atât am avut de spus pentru voi pentru această nouă săptămână. Vă mulțumesc pentru atenție și eu vă doresc o săptămână plină cu ce vă doriți voi, mai ales pentru cei care
își mai pot celebra ziua în această scurtă perioadă, 20 până pe 22 octombrie inclusiv. La mulți ani și fie ca ziua voastră să vă aducă ceea ce voi vă doriți mai mult. De asemenea, trebuie să mulțumesc tuturor celor care prin aceste gesturi, like-uri, comentarii, distribuiri, faptul că vă abonați, contribuie în foarte mare măsură la dezvoltarea acestui canal, așa că mii de mulțumiri tuturor care fac acest lucru. De asemenea, invit pe toți cei care încă nu v-ați abonat și poate ați rezonat, poate pur și simplu v-a plăcut acest gen de lecturi și felul în care eu le interpretez, nu ezitați, abonați-vă, eu vă aștept cu mare interes și cu mare drag să ne întâlnim ca de fiecare dată aici pe canal. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, din partea mea tot binele din lume, un la mulți ani călduros tuturor celor care își mai celebrează în această scurtă perioadă zilele de naștere și, desigur, pentru toți ceilalți și pentru toată lumea, multă energie pozitivă și să fiți iubiți, dragilor!